Salutare, salutare! Eu azi în sfârșit am alt fundal, pentru că deși l-am cam săturat, dar eu azi vreau să vorbesc despre o temă foarte importantă pentru mine și acasă veți și pentru mulți alții, pentru că am primit foarte multe întrebări. Și azi vom atinge vorba despre, uite acest crasavcic, la care foarte mulți mă întreabă, Lena, uite, tu ai Apple Watch, se merită sau nu se merită să eu să advalesc atâția bani pe un ceas? Pentru că eu singură așa întrebam alți oameni la rândul meu, încă de prin 2020, îi întrebam, uite, se merită sau nu se merită? Și oamenii ăștia se împărțau în două tabere. O tabără îmi spunea, nu, Lena, вообще am dat bani în vânt, nici nu tare îmi trebuie, nici nu tare îl port și nici nafig el nu-mi trebuie. A doua tabără, în schimb, zicea, da, e foarte clasный, e agoni, Doamne, eu îți recomand. În momentul ăsta, eu îmi scaha clar, eu niciodată n-am să mai aflu un răspuns corect, pentru că fiecare asta vede diferit, așa că m-am decis să fac eu singur un test, să fac aici pe umnămul, nu să cheltui bani în vânt pe un ceas nou, dar să cumpăr unul second hand, unul care deja are ani și uite, eu în 2020, pe la sfârșit, nu, hai să spunem spre 2021, mi-am cumpărat Apple Watch Series 3, care la moment și ăla cred că aveam vreo 3-4 ani când el era pe piață. Eu l-am cumpărat de la o doamnă cu 100 și o leacă de euro, 120 dacă nu mă greșesc, pe când să-ți cumperi unul nou, mai generația mai actuală, costa la vreo 7.000-8.000 în sus. Respectiv, când l-am primit, desigur că am și pus să mă uit o grămadă video și poți face cu el și așa mai departe, dar de asta eu azi n-am să vă spun toate life-hack-urile care există pe YouTube cu ceasul ăsta. Eu să vă spun personal la ce îl folosesc eu și care funcție anume mie îmi place. Și aici vreau să recunosc, eu nu îl folosesc la polnei maximum, adică spate cu mult mai multe de făcut cu el, doar că eu sunt o persoană leneșă sau, nu știu, pur și simplu nu mă gândesc la asta pe bază zilnică. Am început să vă spun de acest ceas, l-am cumpărat cu 100 și ceva de euro, după care am simțit că, uite, îmi place, eu vreau să continui cu acest ceas, adică eu vreau un upgrade, pentru că, nu știu, vreau un model mai nou, m-am obosit de cel mai vechi, îmi plăcea să fie ceasul mai mărișor, pentru că la mine mâna e destul de mare, așa era versiunea de 38 de mm și era foarte micuț pentru mâna mea. Și uite că m-am decis să-mi cumpăr un ceas nou, Apple Watch SE, prima versiune SE, din 2021, pare mi să el e, sau 2020 chiar, nu mai țin minte. Și mi l-am luat în versiunea și mai mare, de 44 de mm, iată-l. Asta e ceasul meu nou. Și pe șela eu l-am vândut, nu mare diferență cât l-am cumpărat. L-am vândut cu 100 de euro, îmi pare că l-am cumpărasem cu 120. Știi că n-am avut de pierdut, dar l-am purtat un an. Și uite, eu pe acesta l-am de la sfârșitul anului 2021. Eu l-am cumpărat nou-nouț. SE am cumpărat, atunci mă gândeam între Series 7 și SE și totuși m-am decis că Series 7 are niște funcții adiționale pe care eu nici nu știu dacă să le folosesc și nu se merită să dau cu vreo 4.000 de lei mai scump. Și vouă, apropo, tot asta vă recomand, de-amu depinde, eu să postez și fac cu acest ceas, la ce el mie îmi trebuiește și voi să decideți, uite, uitându-vă la alte obzoruri, dacă vă trebuie unul mai moșnei sau ăsta e destul. Oricum, din partea mea vă pot spune că eu chiar dacă nu îl folosesc la polnei maximum, el de pe mâna mea niciodată nu lipsește. Eu deja mă ieșea semn cu roșu, cât am stă primul ceas ăsta pe mână. Eu îl scot numai cât îl încarc și eu îl încarc ziua, adică eu și dorm cu dânsul. Numai odată a fost recordul meu că nu l-am purtat o săptămână, asta e cât m-am dus la mare, că am zis că nu vreau să-l țin la soare, la aerul și ăla cu sare și așa mai departe, nu vreau și l-am lăsat acasă. Asta a fost recordul meu absolut. Prima și cea mai importantă funcție pe care eu ador la acest ceas, asta e faptul că el îți monitorizează somnul. Și eu știu că am așa spuneți că există Xiaomi Band, nu știu de care monitorizează la fel și trebuie să-l încarci odată în lună și nu știu mai și. Deodată vă spun, cu mine tema asta nu merge, eu sunt fan Apple, mie îmi place Apple și punct. Chiar dacă are minusurile lui, eu tot optez pentru Apple. Timp de ani buni, eu am adunat o grămadă de statistici despre somnul meu și haideți să vi le arăt și vouă. Așa de aproape eu vă las în viața mea, ca să vedeți datele de somn. Deci, intrăm la aplicația Sănătate și aici puteți vedea somn, da? Așa.
Și aici puteți vedea pe zi, pe săptămână, pe lună, pe 6 luni. Adică puteți vedea că eu sunt veteran. Da, de aici s-a făcut un update și e deja cu alte culori, nu știu tot să vă povestesc despre asta. Și îmi place mie cel mai tare la aplicația asta. Eu mereu mă culc și adorm greu. Eu pot să mă culc la 11, dar să adorm la 12 jumate. Respectiv te gândești că m-am culcat la 11 și m-am trezit la 8, dar și așa de greu m-am trezit. Dar când te uiți la ceas, tu ai adormit la 12 jumate, dar tu de fapt tot te-ai trezit de pe la 7:50 și stăteai cu ochii închiși. Și iată de și nu-ți faci somnul. Și eu deja observ tendințele în telefonul meu, adică eu mă uit la orele mele de somn în anumite zile și eu văd dacă 3 zile la rând eu am dormit 5 ore, eu știu că a 4-a zi eu dorm vreo 10 ore și asta e normal. Și totodată vreau să vă spun că regulat această aplicație Sănătate vine cu un fel de date actualizate, gen tendința ta pe lună. Și, de exemplu, luna asta ai dormit în mediu cu mai puțin cu o oră decât luna trecută, pentru că se ia o valoare medie. Și așa poți să înțelegi foarte multe despre starea ta, să înțelegi, dar de ce eu sunt așa nervoasă, de ce eu sunt așa obosită, de ce eu sunt așa flămândă, aha, că am dormit luna asta cu o oră mai puțin în mediu. Și eu vă spuneam că după update, iată, din 20 cât acolo noiembrie, 21 noiembrie 2022 s-a făcut update la iOS, adică eu mi l-am făcut, respectiv s-a făcut update și la ceas și la cum se colectează aceste date despre somn. Și haideți să ne uităm mai în detaliu. Iată, afișați mai multe date, da? Iată, ele sunt explicate. Deci, cum vă spuneam, veghe, asta e când tu așa dormitezi, nu dormi strâns neapărat, dar mai mult stai cu ochii închiși. REM, asta e o fază a somnului foarte importantă pentru memoria noastră și pentru cum noi ne regenerăm peste noapte. Și iată aici se mai scrie că asta e etapa în care noi visăm de obicei și ochii se mișcă rapid și faza asta vine după 90 de minute de somn de obicei. Somnul de bază, asta e așa un numit somn superficial, adică, dar el e foarte important pentru organismul nostru. Asta ar veni că e somnul propriu-zis. Noi dormim, ne recuperăm cu forță noi pentru a doua zi. Și iată, somnul profund, asta e tot o parte foarte importantă de somn, în care secretă toți hormonii, noi suntem adorniți buștean, sau cum să zic și vorba și adică adornim ca pece de strâns, că nici nu ne-ar trezi practic. Deci, la ziua în care eu am dormit 5 ori, 35 minute, da? Sau 32, mă rog. Veghe au fost 13 minute, adică eu în 13 minute mi-a luat să adorm. Somnul REM a fost 43 de minute. Somnul de bază 4 ore jumate și somnul profund 28 de minute. Так, și haideți să analizăm ziua în care am dormit 10 ore. După cum puteți vedea, veghe, ca niciodată la mine, 0 minute. Asta e raritet la mine, serios. REM, adică etapa în care am avut vise și așa mai departe, a fost 2 ore 49 de minute. Somnul de bază a fost de 6 ore și 10 minute și profund de 1 oră și 3 minute. Adică eu m-am recuperat foarte bine. Puteți vedea și obiectivul, timpul în pat, durată, comparații, de exemplu, care e ritmul meu cardiac. Temperatura, bine, mă rog, aici eu n-am ceasul Series 8 sau Series 7 ca să-mi arate, dar it's ok, n-am nevoie, dacă sincer. Deci ok, cu somnul ne-am clarificat. Haideți la partea activității. Iată, aici tot e destul de desfășurat, n-am să intrăm în toate detaliile. Vreau doar să vedeți tendințele mele. Spre exemplu, pe săptămână, pe lună, în medie, câte calorii pe zi eu cheltui active, câte minute pentru exerciții, de câte ori mă ridic odată la oră în picioare, pe an, pe 6 luni, adică pe an. Mai scurt, puteți vedea obiectivele mele, cum merge mișcarea mea și așa mai departe. La fel îmi place și aplicația Fitness. Aici la fel primesc multe detalii, de exemplu ziua mea de azi, ziua mea de ieri, ziua mea de alaltă ieri. Și aici puteți vedea pașii, distanța, cât etaj am urcat, bla bla bla. Aici puteți vedea o secțiune aparte cu antrenamentele. Și uite, antrenamentele pe luna aprilie, spre exemplu, câte am avut, doar 5.
Pe luna martie 22 puteți vedea toate datele, gen câte calorii ați cheltuit în medie, câte calorii în total. Tot aici puteți vedea tendințele. Că uite, în medie 53 de minute pe zi și aici e în creștere. Kilocalorii 554 și aici e în scădere. Tempo de mers. Aici atâtea, Doamne, foarte multe date. Kстати, am și premii. Ia uitați-vă și listă de premii am. În fine, bun. Ne-am clarificat și cu asta. Acestea cele mai folosite de mine. Mine mă ajută și câteodată chiar mă stimulează eu să fac niște mișcare în plus. Mai departe, o altă funcție pe care eu foarte tare o ador la ceas, asta e conectivitatea ta cu telefonul. Adică, niciun Xiaomi Band nu poate asta, pentru că ceasul vine din ecosistema Apple. Și dacă pe mine cineva mă sună, eu pot să răspund direct de la ceas. Știu că la bandurile astea și brățările astea inteligente și așa mai departe nu poți răspunde chiar de la ceas, doar poți închide apelul. Spre exemplu, dacă tocmai nu poți vorbi, sau pur și simplu să vezi că cineva te sună. Pe urmă, notificările. Eu sunt un om care am o leacă de fear of missing out, adică am frica asta să nu pierd nicio notificare, dar dacă e ceva urgent și mereu îmi țin telefonul aproape și chiar câteodată când îmi pun pe modul nu deranjați, că să nu vină notificări, eu stau, dar dacă e ceva urgent, dar dacă așa, și tot mă uit la telefon. Ceasul pe mine mă ajută, pentru că eu în timpul zilei pot să-mi las telefonul în cameră, nu știu pe unde, și în raza în care îmi prinde ceasul, mie îmi vin notificările și eu știu că eu nici urgent nu scap. Dacă cineva mă sună, eu fug la telefon, când nu ni comod să răspund la ceas. Dacă cineva ne-a scris, eu văd cine a scris și eu văd că aha, asta nu e urgent, eu pot să răspund mai pe urmă, spre exemplu. Și chiar, de exemplu, când ne pun ceasul încărcat, dar parcă sfără mâini, eu vin la telefon, că-s deprins de am să lăs, nu eu mereu după mine, și când vin, oi, blin, m-a sunat, mesaj urgent, Doamne, Doamne. Din perspectiva asta e comod. Dacă sunteți o persoană care mereu trebuie să fie la telefon, care, nu știu, are chestii importante de rezolvat și să le vadă toate notificările în timp util, ceasul ăsta vă-l recomand din suflet. O altă funcție pe care eu foarte tare o ador și eu să încerc să o ilustrez acum nagliadna, asta e că tu poți folosi camera de la telefon la distanță de la ceas și tu să vezi tot ce vede camera ta. Haideți să încercăm. Nu știu cum asta să primească. Deci, voi vedeți ceasul acum. Intri la cameră. Ia câte-oi. Dar e trebuie să fie deschisă și din telefon în timpul ăsta. Da, să încercăm. Iată, mi s-a deschis camera la telefon. După cum puteți vedea. Și la ceas. Și ceasul meu acum... nu știu dacă se focusează bine. Ceasul meu acum vede absolut tot ce vede telefonul. Hai! Voi puteți controla de la distanță, să apăsați gen pe poză. S-a făcut poza. Puteți să o vizualizați, e ca așa poză frumușică s-a primit. Mai pe scurt, aplicația asta te ajută foarte mult, anume în momentul în care tu ai nevoie să-ți facă cineva poză, dar tu n-ai șine. Eu așa ne-am făcut poză când am fost în Cluj. Am pus telefonul pe o stâncă, mă uitam la ceas, aha, trebuie mai sus, trebuie mai jos, e bine, nu-i bine. Și eu pur și simplu apăsam și în 3 secunde să faci poza, poți să o setezi și la mai multe secunde, depinde cum deja tu dorești. Și eu, fără ca tot să mă duc la telefon, să mă uit cum e, eu din ceas vedem dacă îmi place poza sau nu îmi place. Pe lângă funcția camerei, este încă o funcție pe care eu, din păcate, nu tare o folosesc, pentru că e prinde foarte bine când ești la sport, în aer liber, la alergat. Asta e podcasturi sau audiobook-uri. Pentru că ceasul are o memorie incorporată de 32 de giga. Modelele mai noi. Ceasul meu vechi Series 3 avea, mă tin că nici un giga liber și nu putem să descarcă așa ceva. Aici tare și recunosc că niciodată n-am folosit funcția asta. Poți descărca întrânsul podcasturi, audiobook-uri și să ieși cu căștile fără telefon, de exemplu, și el o să meargă. Totodată, desigur că eu folosesc ceasul ăsta foarte activ la... să mă uit o oră, vă închipuiți. Eu, ca tare, nu sunt genul de om care să fiu deprins, să sport ceasuri pe mână și așa mai departe. Dar, de când eu l-am, eu sunt deprinsă ca așa. Când îmi trebuie repede ora, eu fac așa.
Și când el se încarcă, eu nu-mi dau seama și tot în automat fac așa și zic că nu, stai că el nu-i disponibil. Dar totodată eu ne-am instalat un ciferblat, se numește, nu știu cum se numește în engleză română, știu că în rusă se numește ciferblat. Modul sau ceva. Modular, da. Iată modularul ăsta în care tu vezi activitatea, vezi aici dacă e nourat, poți spui antrenamentul și vezi caloriile plus ora, plus un eveniment din calendar, plus vezi chiar și câte secunde din oră. Alt modular, asta e ăsta, pe care eu recunosc, eu nu-l folosesc, dar îmi place prost cum arată. Și ultimul modular pe care eu îl folosesc la greu, iactele, mie și mi-e comod că văd ora, data, văd ce zi în calendar, că e marți, nu că e miercuri, că nu că e joi, că eu câteodată mai am când curg, și timpul, iată, temperatura actuală, temperatura maximă, temperatura minimă și poți să vezi chiar pe ore, adică precipitații sau nu precipitații, la ce oră câte grade ați fi, pe câteva ore în avans și dacă apeși aici direct, păi te duci la date. Tot aici mie îmi place că mi-arată faza lunii, pot să verific rapid activitatea mea și totodată ritmul cardiac. Eu îl mai folosesc, spre exemplu, nu știu, îmi scrie cineva mesaj, eu pot să răspund, dar așa foarte nu comod să primești. Iată, Series 8 are deja incorporat tastatură ca tu să apeși cu deci și tu scrii un mesaj. La mine tu sau desenezi așa cu mâna sau dictezi la microfon și aici nu e foarte comod. La și mulți mai folosesc ceasul ăsta la care eu nu l-am folosit, n-am avut așa ocazie. Asta e la copiat. Să zicem că tu ești la un test, tu poți să-ți descarci anumite imagini în ceas din telefon cu copiuță și poți să te uiți frumușel răspunsurile, de exemplu. La și eu nu vă recomand. La o chestiuță utilă care eu îl mai folosesc, asta e la calculator, spre exemplu, câteodată telefonul meu e în uz și mi-i întreb acum pe loc ceva să calculez. Foarte easy, scrie și orice valoare, mulțești, împarți una alta. Foarte comod, dacă sincer. Totodată și ador eu la ceasul ăsta e că eu când dorm și el în regimul somn, păi mie când îmi sună alarma, îmi sună și de la ceas și de la telefon și eu cu un simplu click îl stâng de la telefon. Ia, vorbind de sunat, iată, eu văd că acum mă sună mama. Da. Te-a salvat? Da. Lena, cum poți la așa vârstă să te iei de niște cărănaști? Dacă mă tem. Tu l-ai luat cu o salfietă așa, l-ai bucat și l-ai spărlit. Și cu tine, mama, el e mare, eu mă tem, eu даже mă tem să mă aproche. Nu, s-a dus. Stâng alarma de la ceas și asta cumva se întâmplă implicit atunci când tu pui la mod somn telefonul tău, păi alarma îți sună și la ceas și tu cu un singur click o stângi. Pentru mine asta e comod și dacă sincer nu mă faci și eu să închid ochii și să dorm mai departe. În schimb, dacă telefonul undeva mai departe, eu nu aud sunetul cel dezgustător și fug îndată casă, aud telefonul mai repede să stâng alarma asta biseacea. Da. Și ultima chestie la care eu folosesc ceasul meu, asta e antrenamentele. De exemplu, vin la sală, conectez antrenamentul potrivit. Merg pe jos, îmi vine după 10 minute că mergeți, înregistrați exercițiu, da. Asta te ajută să-ți colectezi inelele de mișcare, să-ți colectezi anumite date, spre exemplu, cu ce viteză tu mergi, adică 1 kilometru în câte minute îl faci, dacă ai făcut 5 km, îți spune media la fiecare kilometru. Mie îmi pare asta interesant. Nu zic, nu e vital, tocmai nu știu, mor dacă nu știu. Nu, dar mie îmi place. De exemplu, dacă am ceasul ăsta, deși nu. Și dacă vreți numai pentru asta să-l cumpărați, știți că nu e mare, nu știu, adică nu muriți dacă nu-l aveți. Acum, ca o concluzie generală, eu pot spune că pentru mine acest ceas e fix cum, nu știu, fix e mijlocul dintre cele două tabere care îmi spuneau că da sau că nu. Adică eu sunt undeva la mijloc, la mine e și da și nu, dar totodată, fără ceas, eu parcă n-aș putea. Adică eu pur și simplu m-am deprins. Nu zic repede, te prins la loc fără ceas, dar cumva
nu știu, eu îi văd o utilitate, chiar dacă nu îl folosesc la așa o scară de largă. Dar haideți să ne gândim că noi facem la fel și cu telefonul, care îl avem și cu laptopul și cu tableta și așa mai departe. Pentru că, de exemplu, telefonul des îl folosim pur și simplu când navigăm pe rețele, câteodată mai fotografiem, dar asta nu e că eu am telefonul, în fiecare zi fotografiez la maxim, exportez file-uri de 1 terabyte, nu știu, mai și fac că el e 13 Pro Max și el trage și davai să fac tot ce spate de făcut cu telefonul ăsta, nu. Sper că v-a fost util așa un obzor. Dacă vreți, cumpărați-l, vă susțin. Dacă v-a plăcut video, vă recomand să vă abonați la canalul meu, pentru că pentru mine asta e foarte important. V-am mai spus de multe ori și totodată vă rog, dacă aveți subiecte care vouă vă trebuie, întrebați-mă, eu cu mare drag să fac video, pentru că mie îmi place să vorbesc despre tot. Ceau!